Bună ziua, prieteni! Azi fac un video cu iepurașii mei, ce mai am prin gospodărie. Aici uitați, acei 3 pui care vi-am arătat la început când m-a fătat iepurița asta. Uitați acolo, au reșit din cuipe, mai mângă și ei ceva acolo, mai ronțe, cap de leu, pitic, uitați ce frumoși sunt. Trei puiuți, ochii roșii, uitați, ăla are ochii roșii, ochi albaștri. Aici. Așa. Ce puiuții ăștia care sunt de vânzare. Uitați, rotofașii ce grăsuțăși și pufoși. Au ce blândi. Hai, fugi. Uite-l, ăla e cel mai frumos. Uite cum vine să se joace cu mine. Hai măi, unde fugi? Ăia dorm, îi doare la patină. Uitați cum stă acolo cu mămica lor. Mămica lor are undeva până la 1 an și ceva. Aici apa. Trebuie să le pun niște granule. Aceștia 6 puiuți aici sunt de vânzare. Au și ei o lună. Foarte frumoși. Asta mâncă aici, uitați, mâncă deja și ei. Așa. Trecem mai sus. Aici e purița cu pui acolo, uitați puii. Sau acolo. Așa. Nu! Da. Aici. Aici asta e agresivă. Agresivă. Mămica. Uitați pui acolo. Ce fain și așa, ar făcut și ei undeva pe la 1 săptămână, 2. Au puiuți, acolo mâncare lor, cea mămica, puțin agresivă cum am spus. N-are nimic, a scos aici să pun niște apă. Aici îl prezint rotofașii și ăștia au 3 săptămâni. Mămică, uitați acolo, tăticul Debrecenul. Ce față frumoasă și dezvoltare foarte bună la 3 săptămâni. Așa. Aici sus, cap de leu meu disponibil. De vânzare. Acolo cu mâncă. Mamele. Aici o prezentare foarte rapidă. Acum le-am scos vălăile, că le-am pus porumb cu concentrate. Da, stă tot mâncat. Cum am spus, ăștia o să-i țină în grășare. Așa. Aici cap de leu, piticul. Aici e californianul și Debrecenul. Vagabond de Debrecen. Așa. Aici e pistreatul. Asta e rochiță. Din păcate, Nero s-a dus. Lizuca. Puii sunt acolo. Ce mai avem aici? Aici puiuții. De la cloță. Am făcut un video astăzi, uitați aici puiuții de la cloță. Pe număr 10. Ca asta încheiem videoclipul de astăzi. Uitați să vă abonați, v-am salutat!